Uite, uite ce mică e! Uite ce mică e! Ce cioculeț are! Doamne, ține acolo mai mult, că cele de ale noastre sunt foarte zburdalnice, nu stau o clipă. Mai este? Sau a zburat? Uite, mai este, mai este. Unde este? Uite ce mică e, Doamne! Doamne, ce mică e! Are o codiță cât o unghiuță. Unde, domnule? Și un cioculeț cât un ac. Hai, lasă-mă. Uite. Și mișcă? Aha. Mișcă de zor. Nu văd, o fi o frânză. Este pe o cracă acolo, vezi unde ține o camera. Mai pe spate. Este mică, mică, mică. Și vezi? Uite. Uite, gata, a zburat. Gata, gata, gata. Am văzut. Uite, uite pe încă o. Gata, gata. Pe încă o Asta e mai rămânică. mare. Asta e mult mai mare. Uite. Da, ia e. Stai acolo. Stai acolo să te prind. Cate-l, mama. Ce mică e, Doamne. Să odihnește și asta, gata. A dispărut. Acum arată